Astea, Doamne, cât de grele-s. Of, nu mai pot. Ce faci? Păi îmi fac temele. Ce să fac? Tu? Păi am venit să te ajut. Vrei să mă ajuți? Bine, uite, uite. Nu înțeleg aici. Astea probleme de clatatintea. Mai bine ne ducăm pe calculator. Deschide ăsta. Bine, gata, gata. Ți-l deschid. Ia joacă-te. Bob, ia. Nu, am pierdut. Acum că a plecat. Dă să-mi iau caietelul înapoi. Gata, dă să mă apuc de teme din nou. El nu știe că am un ciocan. Da. Pești, de ce ai făcut asta? Am făcut asta pentru că vreau să mă joc pe calculator. Păi și ce, nu te-am lăsat? Nu, mi-ai dat cu pumnul. Bine, gata, hai, du-te și joacă-te. O, serios, haide, dup. Deschide-mi iar asta. Bă, tu iar faci temi. Lasă temile la gunoi, eu vreau să mă joc. Bine, gata, ia joacă-te. Păi tu ce te joci? Nu știu, mă joc jocul negru. Doamne, ferească-mă. Joacă-te liniștit, Fochi, da, joacă-te liniștit. Bine, mersi. Doamne, nu mai pot. Mi-au caietul, plec din casa asta. Hei, stai, unde pleci? Nu mai pot în casa asta din nebuni. Mă duc să dorm.